Tu ajungi la Coș. Când contează. Eu credeam că ai pile la Costescu, nu? I-ai câștigat niște meciuri în ultimul timp, la Cupa României, ai avut o contribuție importantă, nu puteai să zici coach, măcar la 3 puncte dacă la strâmb nu vrei. Nu, nu am zis nimic, a fost alegerea. Nici titular nu l-ai forțat să faci. La naiba. Poate nu mă place. Spune-mi, Kevin, cum e la Pitești față de Sibiu? Sunt mulți care te regretă acolo, mulți care te aclamă la Pitești. Pentru tine, cum e? În primul rând am un respect mare pentru ambele echipe. E clar că Pitești nu-i Sibiu, Sibiu nu-i Pitești. Mi-e dor de Sibiu pentru că tot timpul era sala plină, fani extraordinari, pe locul întâi în țară tot timpul. Dar se pare că au câștigat cel de acasă. A câștigat Vujacic. Da, nu știu. Nu, Jovanovic. L-a bătut Jovanovic pe Vujacic. Ei l-au ajutat, fani, nu? Da. Clar. Îți dau arbi, vedeți? Da, când ai fani frumoși, îți dau arbi. De-aia a marcat și Claudiu Muntean pe vremuri la Sibiu. Îl ajuta publicul. Da. El n-avea mână, de fapt. Claudiu jucător cu o mână mai bună, nu știu dacă am mai jucat în divizia. Da, Nu. Și Pitești e o echipă profesionistă, o echipă bună. Mai puțin fani ca la Sibiu. Dar m-am mulțumit cu cât am avut. N-am ce să fac. Baftă mare! Pa!